La începutul secolului al IV-lea, creștinismul era răspândit într-o măsură mai mare doar în Asia Mică, sudul Traciei, Cipru și Roma. În aceste zone, creștinii reprezentau circa o jumătate din populație. În schimb, în alte părți, creștinismul era mai puțin cunoscut sau practic inexistent în Galia Centrală și Nordică sau în Britania. În Dalmația și în provinciile de la Dunăre, creștinismul exista, dar mai puțin era răspândit. Dacă unii cercetători susțin pătrunderea creștinismului în Dacia încă din perioada preromană, sunt mulți istorici, cum ar fi Popescu Spineni, 1934, Mehedinți, 1941, Pipidi, 1967, care neagă o serie de argumente, cum ar fi ipoteza predicării Sfântului Apostol Andrei la nordul Dunării, susținută de istoricii laici și de cei biserici, sunt negate chiar și de către Pârvan afirmațiile care au admis existența creștinilor în Dacia romană pe baza pasajului din Tertulian, în care dacii, alături de sciți și sarmați, erau incluși printre neamurile creștinate, text care datează din 197. Motivul ar fi că traducerea a fost incorectă, neamurile enumerate indicând de fapt limitele creștinismului la acea dată. O explicație asemănătoare e dată și în cazul pasajului din comentariul la Evanghelia după Matei, pasaj scris de Origene. Marea majoritate a istoricilor admit că doar dovezile arheologice sunt valabile atunci când discutăm de pătrunderea creștinismului în Dacia. Onciu, ca și Alexandru Margearu, consideră că existența terminologiei creștine latine nu implică de la sine și existența unui creștinism nord-dunărean. În epoca migrației, ea probează doar originea latină a creștinismului românesc. Nu se poate neglija faptul că Imperiul Roman a asigurat o unificare economică, politică și culturală a unei importante părți din Europa și Asia. Existența Imperiului în perioada apariției creștinismului a contribuit enorm la circulația oamenilor, a ideilor, prin rețeaua de drumuri existentă. Chiar dacă în Dacia romană nu au existat inițial creștini sau au fost în număr mic, se poate spune că după ocupația romană numărul acestora a crescut. Romanizarea a însemnat administrație, armată, veterani, coloniști, orașe și dreptul roman. Procesul de romanizare a fost în același timp un proces de convertire. Unele vestigii au fost descoperite în fortificațiile romane, cum e cazul fortificației Barbo și Galați, care constituia un avampost al Imperiului. Aici s-a găsit un sarcofag datat între anii 268 și 275, care era orientat vest-est și conține o fibulă pe care este incizat numele creștinesc Inocenț. Pe baza monedelor găsite, sarcofagul a fost datat în jurul anului 270. Originea romană este demonstrată atât de cele 3 monede cât și de fibula din aur în greutate de 21 de grame găsită lângă schelet. Modelul gravat pe obiect, precum și inscripția cu caractere latine, sunt argumente solide că era vorba de un latin. Printre obiectele din mormânt se află și o cățuie, un opaiț, ritualică, getodacică, iar acest lucru ar arăta, spun arheologii, că decedatul era la origine dac. Totuși, la Barboșii s-au mai descoperit o cruciuliță și un pandativ cu decor crucifor din secolul al III-lea. Cruciulița de Sidef a fost descoperită într-o locuință cu numeroase materiale dacice din prima jumătate a secolului al III-lea. Aceasta ar fi una din primele reprezentări ale crucii din sud-estul Europei. Cele de mai sus demonstrează că au existat legături intense cu Asia Mică ale așezării de la Barboșii, fapt ce a ușurat pătrunderea creștinismului încă dintr-o epocă foarte timpurie. Concluzionăm că în timpul ocupației romane în Dacia exista un nucleu bine format cu creștini care au continuat să trăiască și să transmită religia creștină urmașilor și după retragerea aureliană, numărul lor crescând în vremea împăratului Constantin cel Mare.
Prin condițiile favorabile create de Constantin cel Mare, elenizarea creștinismului s-a intensificat în răsărit. Eliminarea presiunilor după persecuție a făcut loc unor ample dispute teologice asupra Trinității. În ultimul sfert al secolului al II-lea existau comunități creștine în mai toate provinciile Imperiului, cu o concentrare evidentă în Asia Mică și Grecia. În pofida persecuțiilor din secolele anterioare, în jurul anului 300, acestea erau răspândite peste tot în lumea romană. Cu Constantin cel Mare începe o nouă etapă care va transforma în curând creștinismul într-o religie a majorității, fenomen întărit în mod considerabil prin decretul împăratului Teodosius din 392 de interzicere a cultelor păgâne în tot imperiul. La începutul secolului al VI-lea, majoritatea locuitorilor din imperiu se numeau creștini, iar în afara granițelor sale, spre răsărit până în India, iar la sud până pe cursul superior al Nilului se aflau importante minorități creștine. Retragerea administrației și armatei romane din Dacia în 275 nu a provocat și întreruperea legăturilor dintre populația daco-romană rămasă pe teritoriul fostei provincii și imperiu. Aceste legături se reflectă în menținerea unor culturi materiale de tip roman provincial, în existența unei circulații a monedelor de bronz, în pătrunderea numeroase importuri din imperiu. După 275, Imperiul Roman a continuat să stăpânească o parte din sudul Banatului, iar în epoca lui Constantin cel Mare s-a adăugat o zonă din Oltenia și Muntenia. În Banat, de fapt, exista o parte din sistemul de apărare al Imperiului, cu fortificațiile de pe malul nordic al Dunării, Cornea Orșova, cu valurile din vest ridicate probabil sub Constantin cel Mare și chiar cu o fortificație situată mai în interior, la Mehadia, fostul Praetorum. Armata romană continua să controleze drumul de pe Valea Cernei. Partea de sud a Olteniei a aparținut Imperiului și în perioada împăratului Valens. Prezența romană a frânat pătrunderea barbarilor timp de un secol, fiind percepută ca un protectorat roman. Prima invazie mai serioasă a fost cea a hunilor în anul 376. Plecarea armatei romane a făcut necesară introducerea unor forme autonome de organizare militară. În unele așezări urbane s-au făcut lucrări de fortificare, iar în mediul rural au apărut fortificații bazate pe baluri de pământ. Au început să fie locuite unele dintre castele care fuseseră abandonate de trupele romane, Alba Iulia, Turda, Râșnov, Gilău. Asta ne spune că au continuat să fie populate așezările din sud, dar și cele din centru, cum e cazul Râșnovului. Pătrunderea goților în bazinul Dunării inferioare nu a putut împiedica răspândirea credinței creștine la nord de fluviu. Un rol important l-a avut episcopul got Arian Ulfila, cel care a tălmăcit scrierile sfinte în limba goților și care a propovăduit în limba greacă, latină și gotă în singura biserică a lui Hristos din Durostorum, actuala Silistra. Cu toate acestea, prigoanele organizate de vizigotul Atanarich, la mijlocul secolului al IV-lea, au fost numeroase, unul dintre martiri fiind Sava Gotul. Informația arheologică a secolului al IV-lea indică faptul că în acest spațiu la nord și sud de Dunăre au fost puternice comunități creștine. La Porolisium, actuala Slavna, templul divinității Bel, întâlnit la popoarele semite, a fost transformat în secolul al IV-lea într-o clădire cu un plan similar bazicelelor paleocreștine. Practic, are loc o acțiune de creștinare a unor monumente păgâne. Urmează o perioadă cu mari perturbări provocate de pătrunderea hunilor în bazinul inferior și mijlociu al Dunării, când comunitățile creștine s-au manifestat într-o mai mică măsură, asta până la mijlocul secolului al V-lea. Consolidarea graniței dunărene a Imperiului la Dunăre în timpul împăratului Anastasius și Justinian a impulsionat puternic dezvoltarea comunităților creștine nord-dunărene. În Dobrogea, la Tomis, capitala
provinciei Sciția Minor se afla pe la anul 520 singura reședință episcopală la sfârșitul secolului al V-lea, când a fost ridicată la rang de mitropolie. Sub jurisdicția Tomisului se aflau 14 scaune episcopale, printre care Galate și Histria. Un aspect interesant la nivelul Imperiului Roman îl reprezintă căile de difuzare a creștinismului. Dacă o bună parte din piesele descoperite, cum ar fi opaițele, erau produse pe plan local, alte obiecte erau importate. Direcția din care veneau importurile de obiecte creștine indică în același timp și direcția din care erau primite influențele, ideile, cunoașterea legate de creștinism. Principalele importuri ale lumii creștine din fosta Dacie romană veneau dinspre Illyricum, unde se găseau centre importante de răspândire creștină, după cum o spune chiar Tertulian. Până în secolul IV, Illyricum a fost în principal sub influența Apusului, după care Bizanțul începe și el să-și arate interesul față de această zonă. Proveniența acestor obiecte ce veneau din vest în secolul 3-4 ne indică faptul că, din punct de vedere economic și cultural, Dacia era integrată în romanitatea occidentală. Alexandru Maggiaru, citindu-l pe Pârvan și pe Neru Zugravu, afirmă că teritoriul fostei provincii romane Dacia s-a aflat sub influență bisericească a Romei, în timp ce creștinii din Muntenia și Moldova au depins de Constantinopol. Filiera sudică a crescut în importanță după instalarea hunilor în Panonia în anul 424, deoarece au fost blocate sau îngreunate legăturile Daciei cu Illyricum și Roma. Din păcate, cam în aceeași perioadă are loc împărțirea Illyricumului între Imperiul Roman de răsărit și cel de apus, fapt ce a contribuit la influențarea într-o măsură mai mare a Daciei de către creștinătatea de la sud de Dunăre. Lingviștii au constatat că acele cuvinte care exprimă noțiunile fundamentale ale credinței creștine sunt de origine latină, de exemplu Dumnezeu, creștin, biserică, cruce și multe altele. Doar termenii referitori la organizarea și ierarhia bisericească sunt de origine slavonă și grecească. Se poate spune că între creștinismul daco-roman și cel românesc există o continuitate. Cu alte cuvinte, este exclusă o eventuală revenire la păgânism prin secolul al VII-lea și o recreștinare ulterioară, căci în acest caz lexicul fundamental creștin ar fi fost slav, afirmă istoricul Alexandru Maggiaru, care mai spune: creștinismul a devenit un factor de romanizare atunci când el era predicat în limba latină. Ori pentru a fi posibil acest fapt, convertiții trebuiau să știe deja limba latină. De aceea ni se pare mai potrivit să considerăm creștinismul ca un factor nu al romanizării propriu-zise, ci al desăvârșirii romanizării. În orice caz, creștinismul nu poate fi disociat de procesul de romanizare. Creștinismul a constituit pentru daco-romani forma principală de manifestare spirituală, un element de organizare socială și mai ales principalul sau una din principalele forme de legătură cu Imperiul Roman. Creștinarea a fost condiționată de romanizare, deoarece asimilarea valorilor romanității constituia baza de plecare în convertirea la creștinism. Pe de altă parte, propovăduirea noii religii implica existența măcar a bilingvismului daco-latin. Convertirea la creștinism putea fi în această privință și un factor al renunțării definitive la limba autohtonă, în favoarea latinei, care căpăta un prestigiu sporit prin faptul că devenea limbă liturgică.